avocatul meu. Cu avocatul meu, Sorin Vieru, care stă la Copilul Jupită. Eu să vorbim cu el. Vă dau numărul telefonul dânsului și vorbiți, vedeți că scrie... Nu faci să vorbim. Nu vreau. Vreau să dacă punea curent atunci pe tablă nu cădea și murați dacă deja la trezești. Nu e important și dacă Nu, asta n-aveți calitatea să intrați în curtea lui tata, da? Și tu ce calitate ai să 30 de mașini să vină după tine? Păi da, dar mi-a spart ușa. Prietena ta din Spania? Nu prietena din Spania, nu mai am nicio legătură cu fata aia. Și atunci de ce nu cobori jos? Păi eu mă duc în casă, mă culc, m-am luat tratamentul de asupătaș. Păi nu vreau. Păi cum nu vrei? Nu vreau. Tu să nu vrei? Probe video și cu asta dată mergem în justiție și cu asta dată. Am fost în Portugalia acum. Am fost, sunt bolnav, am persoană cu handicap. Mă țin de cuvânt și am să te internezi dacă nu vrei să stai. Păi și cum? Mă interes 3 săptămâni și vin acasă și care Nu știu, am să te internezi pentru... Definitiv? Definitiv? Da. La mine definitiv? Da. Păi trebuie să mergi la medicul legal întâi cu mine. Asta că mă ocup și de medic. Și să vedem cine Cine? De câtă lume e aici. Păi dom'le, eu am avocat care vorbesc. Dar nu vreau. Să vrei, țară poți să vrei. Nu vreau, ia-mă cu forța și la pușcărie mergem cu toți. O să-ți fac și dosar penal. Fac dosar penal și după ce mi-ai făcut dosar penal, ia-mă. Dacă am furat ceva, Ce să astea? Dar nu mă interesează. Eu nu vreau nimic. V-am zis, vorbiți cu proprietarul. Tata aia de văzut. Cine? Cine a filmat? M-am filmat aseară când a filmat-o, l-am filmat în casă. Și care e problema? Da, l-am filmat. Și care e problema? Da, și a bătut jur de mama. Înseamnă altceva, mă. Și a bătut jur de mama. Și a bătut jur de mama cu forța violat-o. Forța violat-o aseară. Cu forța violat-o l-am filmat. Bă, și când a sărit cu toporul aici la mine l-am filmat. Nici o problemă, mergem în justiție. Eu fără mi-a avocat. Mai l-am pus Sorin Vieru, mai îmi pun de avocați. Ai pus tu jandarmi, ai pus... Ușa 12 milioane ca până avansez, că m-a costat ușa să pun. Și voi mi-a spus, 12 milioane m-a costat ușa aia. 12 milioane. Geamul iarăși mi l-a spart, tata. Voi violați, eu sunt persoană cu handicap. Geamul tău? Și ușa care a spart poliția, cine le plătește? Păi dar și eu ce sunt aici? Ce calitate am? Ce calitate am? Și dacă dumneata plătește copilul, dacă copilul ăsta plătește ceva și intră doamna ferește și le moare cineva. Da, vreau să se primar. Să cobor la mult, da, să primar și răspunde localitatea. Da, și dacă răspundeți pe proprietatea dumneavoastră, nu aici. Nu, răspund și de tine dacă se întâmplă ceva. Dacă se întâmplă ceva, nu și de mine se întâmplă ceva, mă duc ca să mă pun. Te rog frumos, să cobor în casă. Păi dar nu, uite, deja mă filmez și vezi cum e. Nici o problemă. Dar te rog frumos să intri în casă. Da, dar intru în casă, dar plecați voi. Plecați voi și intru în casă. Nu, coboară tu. Dar nu vreau să cobor. Nu vreau, promisiuni. Promisiuni? Niciodată nu. Promisiuni niciodată. Promisiuni, promis eu că te votez, mă crezi? Nu are importanță și dacă nu mă votezi ce? Promis eu că îți dau 5.000 de... Promis eu că îți dau 5.000 de euro din Portugalia când am fost. Bine că ai adus, sănătos. Fă investiții, uite, repară. Păi fac, uite, investiții, vrei să sunt pe masii, să-ți le-ai chitanționul pe uși și pe toate? Mai aici nu discută. Vorbim pe înregistrare. Când face să vorbesc cu... Vorbim, tu și ce ai făcut acum în la domiciliu? Ai intrat cu forță, ai mandat ceva? Băi, mandat, arată mandat. Arată mandat. Băi, în America, poliția spune pistolul. Deci, fii atent. Ai dreptul să taci. Tot ce ți se va spune, eu să rezistă la poliția portugheză cu furt, frate, de 1000 de euro. Acum am fost el acolo, am vorbit cu ei. Am făcut polițiști din Portugalia. Aia acolo și-a lucrează altfel. Nu intră pe proprietate privată, fără acordul tata. Chiar dacă e bolnav. Păi de acordul scris și de avea acordul scris și ai venit cu mandat? Ai intrat. Verbal. Tata e un pic bolnav, te-a și votat pe Magali. Eu nu te-am votat pentru că fii tu acolo și la Mercedes-ul cor. Așa, să-mi dea cu sticla în cap de Pepsi. Da? E nebun, e da? Nu știu. Hai mă, coboare. Nu știu. Hai mă, ușa e încuiată, nu mai... Ușa aia, dacă mai spargi o dată, o plătești o dată. O sparg eu, nu. O plătești o dată. Da? Îți faci joc, dar ce suntem bătaia ta de joc? Nu contează, frate. Eu nu am pus... Eu nu am intrat dumneata în curte, da? Uite aici de la cifra financiară. Ia de la cifra financiară unde are zilea contract. 100 de poliții și jandari și pompieri. Ce e asta, bă? Da, mă, o să te antifasilico. Ai grijă că ai băgat și mata în curte. Da? Mergem cu toții la pușcărie, mergem cu toții, nu? Nu, vezi de treaba ta. Nu, ce e timp? Plecați, nu? Plecați, mă,
dați, voi vă dați seama că, voi vă dați seama că dacă, bă, duceți-vă pe motul acasă, duceți-vă că ai intrat și în curte la vecinul, păi dați pe și în judecată. Noi ne tragem și dăm o faptă. Păi du-te mă și vină cu mandat de percheziție, vină cu ce vreau mușchii tăi, vină cu ce vrei, cu acord scris de la tata că e proprietar, vină, dar nu veni așa abuziv. Nu veni abuziv. Nu veni abuziv. Nu veni și dacă vine, domnul primar, când mai ești de la alegeri, până la alegeri? N-are importanță, mă, că nu depind eu de Vreau, odată ce intră în curtea la matale, cu bine, băi. Eu am venit să fac cu bine, băi. păi fă-mă bine și lasă-mă frate în pace. Nu mai face lucrurile astea. Păi lasă-mă în pace și nu mai fac. Mă duc în casă și mă Eu culc. te-am lăsat ce ți-am făcut. Păi ieșiți afară, mă, problema de tata. Ieșiți afară. Eu nu ies pe final. Păi stai acolo. Stai acolo. Păi sunt afară. Dar ce sunt astea? Ce e asta? Da, mă, da, da. Stai, mă, să-l bucur. Atunci cu Să-l